Bună, fetelor! Am ajuns și la a doua filmare și ultimul meu proiect pe care o să vi-l prezint astăzi este o cutie pentru cadouri și o felicitare care le-am făcut pentru nepoata mea, Ștefi. La mulți ani, Ștefi! Și sper să vă placă. O să vă povestesc câte ceva despre ea. Nu foarte multe, ca să nu fie filmulețul foarte lung. Și să încep cu ce? Cu colecția de hârtie pe care am folosit-o pentru și pentru cutie și pentru felicitare. Este colecția de hârtie care am găsit-o întâmplător într-un magazin de aici, de la noi. Se numește așa, For Ultimate Die Cut Paper Pack. Sunt foarte multe, este în format A4 și are 48 de pagini, în care sunt și foi simple și die cuts, predecupate, imagini și tot felul de mesaje, plicuri foarte frumoase. Eu nu sunt, încă nu sunt cu culorile, după cum ați văzut că folosesc mai mult culori mai închise, mai vechi, mai vintage, mai... Însă mi-a plăcut foarte mult această colecție și pentru o fetiță, o adolescentă de 17 ani, cred că totuși se potrivește. Ok. Ce să vă spun? Florile, după cum știți, am câștigat eu o colecție de la Heartfelt Creation. Și cu aceste die-cuts-uri și ștampile și toate minunile care le-am primit de la ei, am lucrat florile. Și inițial, florile le-am ștampilat și le-am embosat cu... îl am aici. Cu Enchanté Gold Embossing Powder. E foarte drăguț această pudră de embosare. Nu este nici aurie, nici galbenă. Nu știu ce să vă spun ce culoare. Dacă vedeți diferența dintre auriu și acesta este cu auriu, da? Nu știu dacă se focalizează bine. După care, după ce le-am embosat și am început să le lucrez, ele fiind plane, după tutorialul de la ei, am încercat, încă mă joc cu ele, însă e foarte, foarte captivant, să spun așa, sunt atâtea metode și atâtea stiluri și atâtea tehnici, încât din aceasta ajunge aceasta, sau florile de pe cutie sau de pe felicitare. Tot ce pot să vă spun e că îți ușurează mult munca și timpul, și pentru cine le are e un om fericit, pentru că până acum am decupat la forfecuță, ca fiecare, cum a început și cum a reușit să-și facă floricelele cu fel și fel de tehnici. Și aceasta este una din ele și este foarte rapidă, foarte frumoasă și foarte de efect. Ok, am folosit foarte multe flori. Nu știu dacă sunt prea multe, însă
cât de cât cred că e acceptabil cât am îmbrăcat cutia. Nu aveam idee cam ce și cum să folosesc și altceva, însă cred că m-am oprit la flori și atât. A, bine, și aceste minunate frunzulițe care împodobesc și capacul. Este o floare mai mare, unde pe margine am atașat mai multe decupaje care au, în final, arată ca o dantelă din hârtie. Felicitarea, am lucrat-o cam cu aceeași tehnică, florile, de fapt, aceeași colecție de hârtie. Sunt câteva taguri, sunt pe care poate să-și scrie și ea. Nu știu dacă o să completez ceva pe ele, deoarece poate, cine știe, îl face altuia cadou sau o să și le completeze ei cu impresii despre minunata ei zi de naștere. Ideea acestei felicitări am luat-o de pe YouTube, de la Ane. O să pun link-ul, nu știu exact, Xanero01, nu știu exact, nu mi-aduc acum aminte, dar o să pun link-ul atașat acestui filmuleț, să vedeți câte lucruri minunate face și această doamnă. E una din preferatele mele. Aici o să scriu de la cine pentru cine. În colecția de hârtie sunt și plicuri și tot felul de... Ok. Tehnica nu e mare. N-am folosit mare tehnică, doar ce am tăiat hârtia, am învechit-o un pic cu anticlinen și cu vintage photo, cu acestea două micuțe drăgălașe, și peste care, ca să dea o tentă de un tort care este pudrat cu un pic de zahăr, am folosit o pudră care am mai folosit-o eu la un tag și la o felicitare pe care v-am mai arătat-o. Nu pot să vă spun ce marcă este, deoarece am luat-o foarte ieftin de la reduceri, de la range, și cred că a fost foarte ieftină. 20 de pii înseamnă foarte puțin și am luat mai multe. Însă are un efect foarte drăguț când îl aplici peste. Nu are nici luciu foarte tare sclipicios, dar e ca și o... nu știu cum să vă spun, zahăr. Are tentă de zahăr cristal. Ok. Nu vreau să vă mai rețin, doar vreau să vă spun, în momentul în care am lucrat florile, nu le-am lucrat uscate. Întotdeauna umezesc un pic spatele florilor pentru a putea fi mai ușor modelate. Să vă dau un exemplu. Am cumpărat așa ceva, dacă găsiți. Sunt dezinfectante pentru mâini, care le găsești aici la magazinul de la Poundland,
și sunt 3 într-un pachet. Deci, merită. Eu mi-am achiziționat câteva în care pot să le folosesc pentru tușuri, pentru glimmer mist, pentru orice. Sunt foarte la îndemână, îndemânatice, micuțe, nu foarte, nici mari, nici mici. Ce pot să vă mai spun? Nu știu ce pot să vă mai spun, deoarece o să vină nepoțica mea să-și ia cadoul și am spus că până vine să vă arăt și vouă, după cum am promis, să mai filmez așa, din când în când, până mă obișnuiesc cu filmatul și cu vorbitul și cu... Ce să vă spun? Sper că vă place, sper să-i placă și ei și să ne vedem la al treilea filmuleț. Bye, bye!